N-aștepta să treci prin suferință, să răspunzi chemare lui Iisus. Te îndeamnă azi la pocăință, bunătatea Domnului. N-aștepta să treci prin suferință, să răspunzi chemare lui Iisus. Te îndeamnă mâine, te îndeamnă fiecare zi. Te îndeamnă mâine, vino și nu mai zăboi. Te îndeamnă mâine, te îndeamnă fiecare zi. Te îndeamnă mâine, vino și nu mai zăboi. Viața aceasta este trecătoare, zilele se duc în zbor, nu mai este șansă de salvare decât la Iisus Mântuitor.